Asta. Ola, să nu știi că ai pornit. Dar nu chiar de la început. Organe sexuale reproductive masculine, cum să vă zic ceva, da. Relaxați că am pornit adineauri. Hai, trec. Iar bea bere, de căzut în ultimul hal. Da, uite la el, că n-ai, gata. Ne-am dus pe... Am crescut în ultima vreme, aș putea spune. Cum ai crescut, mă? De la vin ai coborât la gin și de la gin ai coborât la rom cu cola și de la rom cu cola la bere. Unde ai crescut? În volum? În ce ai crescut? Da, un pic în volum, să știi. Păi știu că cola are zahăr. Romul nici nu-i... Înainte să începem, aș vrea să propun melodia pentru astăzi. Nu știu dacă... Adică sper să nu vă supăr Macarena. Macarena. Melodia acestei serie, Macarena! Amo tu campoleria Macarena, vede. Până vine la Cosa Buena. Hei! Macarena. Asta. Gata. Ia cineva? Știi cineva versurile? Asta e ca la Gangsta's Paradise, când toată lumea știe doar aia. Power and the money, money and the power, minute out of minute, hour after hour. În rest, toată lumea cântă... Îmi pare rău să te dezamăgesc. Eu știu versurile la Gangsta. La Culiu. Toate versurile? S-ar putea să fii singurul român. Nu cred. Și îmi pare rău să te dezamăgesc. Eu nu știu versurile. Dar nu mă dezamăgești. Deci să-ți pară bine. Dar eu îți spun că dacă dau play la melodie, le am în cap și mai am la o melodie din anii aia care se numește... Știu să o cânt și nu mai știu cum se ia melodia. Păi zic că ne prindem noi. Spune. Sing, bada, sing. Come baby, come baby, baby come, baby come, baby come. Well, you gotta give me loving and you gotta give me sound. Da, știu și o melodie, dar nu știu cum se numește. Come baby come se numește, o cântă ca așa. Eu cred că nu... Un pic tânăr, cred. Că asta e chiar din anii 90, cred că era. Hey, she's Deb the Power. Da. Aia e cumva lejeră, adică cred că... Got the power! Eu vă spun sincer că eu am ascultat anul trecut la un dat toată discografia Snap și iarăși din nou că știu toate versurile, dar băi, e incredibil de mișto după 30 de ani. Păi, a fost pe vremea când învățai să scrii și să mergi pe bicicletă, adică și lucruri care ți-au rămas în cap. Da. Era momentul în care ți se scriau informații în adâncul creierului. Aș fi vrut să zic în fundul creierului, dar m-am gândit că s-ar putea să sune în asta. Iar am ridicat nivel. Mi se pare dacă ai venit cu bere la emisiune. Mi se pare că tot creștem și descreștem nivelul. Nu mai înțeleg nimic din emisiunea asta, serios. Ba suntem elitiști, ba suntem proletari. Păi ce suntem până la urmă? Pe mine. Păi așa am pornit la drum. Că noi suntem doi moși care nu se mai pot schimba și nu mai vor să privească în viitor și tu ești un tânăr care cumva ar fi... Și început să ești bine cu cămașă elegante și vin în mână, măi, Răzvan. Dar ce ai cu cămașa asta? Aia nu poți să fie elegantă. Păi nu, dar e o cămasă e casual. Păi da, păi m-am adaptat și eu la voi, ce să fac? Lumberjack. Da, e o cămașă de lucrător cu cireada în Statele Unite. Știi că m-am uitat recent la serial. Sau de tăia lemne, că cam acolo. Da, și tot cămăși de astea. Am înțeles că sunt foarte utile. Așa nu le mai spune cowboy să numesc mai nou lucrători cu cireada. Ce așa, nu știu cum să numesc. Muncitori forestieri. Cum era aia cu... Țapinari. Țapinari? Da. Cu o sculă care se numește Țapin. Da. Țapin. Deci aia Țapinari, nu știam că este trupa aia Țapinari, dar nu știam exact de la ce. De acolo își trage numele. De acolo își sug numele. Da. Deci extrag. Băi, uitați-vă un pic la mine, am uitat să-mi aprind lumina, o mai aprind? No. Ce lumină? Lumina de film. Dar tu oricum ai lumină, man, ai lumină naturală. Da, da. Am un soare în... Asta a fost un fel de glumă cu faptul că ești chel și... Okay. Din aia foarte lemn și mi-e și rușine că am dat-o. Hai să ștergem momentul ăsta din memorie, să trecem mai departe. Sunt foarte mulți ani de când s-au epuizat glumele cu chei cu mine, înțelegi? Da, și la mine glumele cu oameni mici, cred că și la Gabi glumele cu oameni solizi. Nu. Ce lumea. De ce? Că mi se pare că e gras? Chiar nu. Ți se pare că am insinuat asta? Da, asta mi s-a părut că ați vrut să înțeleg. Am zis oameni solizi. Nu te-am făcut nici Rubicon, că nu am văzut în jur. Nu te-am făcut nici... nu te-am făcut, nici cum.
Te-am făcut om dintr-o bucată. Nu te-am făcut, nu te omor. Vorba preopinentului. Nu te-am făcut, nu te omor. Da. Să trecem peste... Te deranjează greutatea mea să-mi zici. Nu, chiar nu. Mă deranjează greutatea ta cât de mult te deranjează pe tine înălțimea mea. Suntem chit? Mă deranjează înălțimea ta, clar. De ce? De ce te deranjează? Scuză-mă. Hai că poate avem o problemă și noi știam. De ce te-ar deranja? Am vorbit asta mai de mult. Nu știu dacă e momentul acum să știi de față cu oamenii ăștia. Păi acum cât se pot uita? Spune, te rog, ce problemă ai cu înălțimea mea? Da. Andrei, nu facem și noi în emisiune, să zic ceva. Ce să facem? Ceva emisiune, ceva, ne-am adunat pentru asta. Bă, dar stai că mi-a pus o poză aici. Hai să terminăm cu recomandările repede acum, ca să putem intra în subiect. Am și eu acum, nu știu unde dracu am pus. Păi tu ai recomandat deja, gata. S-a dus. Macarena. Hai, Răzvan. Am ales asta cu... Să vă zic ceva, am o propunere. Cel mai simplu lucru după ce terminați, ca să știm că ați terminat, ziceți, Macarena. Și așa știi un fel de punct, știi? Da. Nu-i musai, nu zic așa. Am pus asta pentru că azi este o zi specială cu începutul școlii și începe școala în condiții speciale. Pentru cei care doar ne ascultă, e un meme cu Leonardo DiCaprio în Django Unchained, mema aia cu ține paharul în mână și spune luni începe școala, cei care au terminat anul ăsta și îi văd pe restul ce an nasol o să aibă. Și m-am legat de asta doar pentru faza cu tabletele, că din fucking luna mai, au promis ăștia că le cumpărăm la copiilor care, noi, guvernul, din fondul de rezervă, cumpărăm 250.000 de tablete. Suntem în septembrie și nu se știe, efectiv, astăzi ministresa, nu știu dacă se poate, este feminin, nu este feminin, dar o să-mi permit să folosesc asta. Doamna ministru, să zicem. Doamna ministru, dar în cazul lui Anisie merge și ministra, că e o glumă de așa, a zis că nu știe, va suna mâine dimineață, deci a declarat astăzi, în ziua în care a început școala, va suna mâine dimineață la operatorul economic care se ocupă cu livrarea tabletelor să întrebe, băi, ce se întâmplă cu tabletele alea? Bine, să nu trecem peste, nu știm. Trecem peste faptul că au fost 250.000 promise. În august, Ludovic Orban a declarat că nu pot să cumpere 250.000, numai 70-80.000. Și astăzi ministresa a declarat că o să sun mâine dimineață, e foarte importantă nuanța, mâine dimineață la operatori. Nu se știe, s-au pierdut pe drum. Alea 70-80.000 sunt că le aduce Orange-ul, că altfel nu le aveau nici pe alea. Serios? Sponsorizare de la Orange? Nu, Orange-ul au câștigat, că s-au împărțit în 9 zone și Orange a câștigat 3 zone. Adică a licitat pentru 3 zone, că au știut cât se pot întinde. Așa. Da. Deci asta e o declarație a doamnei ministru Monica Anisie, e mult mai tare decât cea cu... Și o să o citesc pentru cine ne aude. O să fie bine dacă va fi. Probabil că vom deschide dacă se va putea, dacă nu. În ambele cazuri va fi cumva. Vedem cum, dacă e să vedem, dacă nu. Asta este cea mai tare declarație a doamnei Monica Anisie. Eu cred că este printre cele mai tare declarații făcute vreodată în România. Și este la fel de tare ca aia pe care a făcut-o Trump acum o lună și v-am zis de ea, când îi spunea intervievatorul de la omul care lua interviu de la Axios, îi spune, păi mor oameni zilnic, și Trump spune, well, it is what it is. Așa și cu doamna Anisie. Dacă e ilustrarea perfectă a vorbei mele preferate din Ardeal. Cumva o să fie, că n-a fost șaț, nu fie cumva. Răzvan, scoateți și tu, te rog, stop screen share. Stop share screen. Stop. Aia, da. Aia, am stopat. Dar ne încurcă, că am observat că de fiecare dată mă rog să scot. Mă încurcă pe mine. Te încurcă pe tine. Bun. În panoul de administrație, în studioul de emisie, îmi face munca titanică deja și mai grea, știi? Da. Ești un sisif al acestei emisiuni. Da, sisif șef. Nu. Sisif 4, cum era la Toma Caragiu. A fost avansat în funcția de sisif 4 la cariera nu știu care. Gabi, dar zi, tati, ceva, nu... Macarena, zic. Macarena. Hai să o vedem pe Greuceanca asta, pe Greuceanca, pe... Dar stai, că am și o recomandare de făcut. Scuze, că ai și tu recomandare. Chiar 2 recomandări. 2.
Dar vreau să fac un disclaimer înainte. Eu uneori recomand filme și seriale din sticlă. Uneori vă recomand filme și seriale pentru că mi se par absolut excepționale, cum a fost, de exemplu, Yellowstone săptămâna trecută sau The Loudest Voice acum 2 săptămâni. Alea chiar mi s-au părut excepționale. Nu tot ce o să recomand e neapărat excepțional și ce vă recomand astăzi nu e deloc excepțional, dar au niște chestii. Foarte tare strategia. Să recomandăm lucruri de căcat. Mi se pare, chiar. Poți mă las să-mi termin ideea. Poți, ai putea? Deci o să vă recomand un film și un serial. După ce se liniștește Răzvan. Liniștește-te, Răzvan. Hai, că trece. Nu că Răzvan a început cu tehnica asta, cu recomandări de căcat, zic. Dar eu nu fac recomandări de căcat, doar că nu sunt niște opere de artă. Și le recomand din alte motive. Dacă deci mediocre. Da, ok, mediocre. Așa, banale. Nu. Deci este un serial pe care eu îl urmăresc și un film pe care eu l-am văzut. Dacă erau nașpa, nu făceam niciuna din astea. Vă spun doar că nu bazam pe tine. Andrei, nu mai spun, jur, pe cuvânt. Vă spun că nu mai spun. Nu zic că zic. Trecem peste recomandări. Da. Deci, serialul, o să vă fac un pic de context la fiecare. Serialul este Cobra Kai. Dacă voi știți despre ce e vorba, lasă-mă să le zic la oameni. Este continuarea poveștii din filmul din 1984, Karate Kid. Ce este foarte simpatic la el, cu adevărat, e că e cu aceiași 2 actori principali. Adică cu puștii care, pentru cine a văzut Karate Kid, e cu niște puști care se bat într-o finală de karate. Unul foarte rău și unul foarte bun la suflet. Și în viața lor de adulți sunt exact aceiași actori. Doar că acum au copii, au probleme, este foarte simpatic. Dar nu e o capodoperă de serial, adică nu moare nimeni dacă nu-l vedeți. Dar să vă uitați, este pe Netflix. Și acum ăla rău e bun, bănuiesc, nu? Nu, e un loser, dar un om care vrea să-și depășească condiția de vină. Trebuie să fie un twist aici. Da, e un twist și ăla care era bun face niște greșeli, dar tot bun rămâne, știi? În fine, e simpatic, doar cred că e pentru generația noastră filmul la care au crescut Karate Kid. Că e mișto legătura dintre ele. Acum pot să zic? Nu, că mai am un film de recomandat. Iarăși nu e un film grozav, dar e mișto povestea prezentată. Este un film care se numește The Whiskey Bandit. Este pe hbo.go, care nu cred că e hbo.go, dar în fine, pe HBO, whatever. Și este povestea unui băiat maghiar care a plecat, a fugit din România în 1989 și a ajuns cel mai mare jefuitor de bănci din istoria Ungariei. Și omoare 26. Da, pe asta încerc să spun. Filmul nu e neapărat grozav, dar e mișto povestea lui, că omul a plecat, s-a legat cu cureaua sub un tren și a trecut granița în felul ăsta și are niște particularități. El n-a avut nicio victimă în 20 ceva de jafuri niciodată, le dădea flori la femeile din bănci, adică era foarte popular așa cumva, era un fel de haiduc, să spunem. Și părțile culminante sunt că l-au prins, l-au băgat într-o pușcărie de unde el a fost primul din istorie care a evadat, nu mai evadase nimeni niciodată de acolo și l-au prins iar. Și cea mai tare e că actualmente trăiește la Miercurea Ciuc și face olărie. Omul, repet, având 26 de jafuri la activ. E foarte mișto poveste lui. Filmul nu e neapărat grozav, e un film maghiar, nu e un film de Hollywood. Dar este mișto povestea lui și vă recomand să-l vedeți. Acum e maghiar filmul? Da? Dar noi nu... Ce ai zis, Gabi? Filmul e maghiară? Da. Și pe omul îl cheamă Otila Ombruș. Noi nu ne uităm la filme cu unguri, scuze-ne. Da, păi... Okay. El venind din satul mare, zic, știi? Da, exact. Nu, n-am nimic cu unguri, chiar am mult. Dar e tare povestea lui Otila Ombruș și dacă e pe aici vreun fan al lui Eftimie, în ultima lui poveste asta de a rămas la mijloc, vorbește de cel mai viteaz dintre unguri, Otila Ombruș, dar în stilul lui Eftimie, adică nu are legătură cu realitatea. Zice că are un condor sau nu știu ce care a bătut lama lui Godină pe platoul Bucegilor. Da. Da, liniștea asta cred că zice multe. Okay. Da, voi n-ați citit Eftimie, dar poate sunt printre noi oameni care sunt... Da, am citit. Eu am citit toate astea. Păi dacă te-ai uitat, sigur, asta n-ai citit-o. Toate cele 3 cărți. Da, am citit-o. Și n-ai întâlnit cel mai viteaz. E despre ăla cu Grecia, Grecia. Așa, și n-ai întâlnit între episoade cel mai viteaz dintre unguri, Otila Ombruș. Ba da, am citit. Și atunci ce te-ai uitat în gol așa și în loc să confirm? Da, bă, are dreptate. De unde să mă uit în plin? Am uitat în gol. Da, în cameră să spui, da, bă, Crivă, ți-ai dreptate. Da, ai ieșit când ai dreptate, ai dreptate. Da, astea au fost recomandările mele. Da, eu ziceam că ar fi interesant să facem recomandări la filme pe care nu le vedem. Nu aș vrea.
Ba, de ce? Sau ar fi interesant să facem recomandări la filme pe care le-a văzut toată lumea. De exemplu, să recomandăm Singura Casă. Nu, că e rubrica mea și n-aș vrea să bat joc de ea. Lanțul amintirilor, bă. Eu l-am văzut. E Lanțul amintirilor, mă. Ce e Lanțul amintirilor? Ei, n-aveai vârsta asta. Da, eu l-am văzut. Eu nu l-am văzut. Nu, scuze. Da, e un film incredibil. Răzvan, da? Că fiind rubrica mea, nu aș vrea să-mi bat joc de ea. Nu, dar nici nu. A fost o recomandare. Filme gen Singura Casă și cu oameni care fac recenzii la film. Dar ce, n-ai putea să recomanzi Dallas? N-ai putea să faci o recenzie la Dallas? Nu. N-ai văzut Dallas, nu sper. Nu cred că este... Știi biscat de când nu cap-coadă, nu l-am văzut niciodată. Da, dar știi că a murit Bobby, nu? Adică sper că nu e un șoc. Nu e un șoc pentru tine că a murit Bobby. Deci, bă, eu cred că alea 2 luni, cam 2 luni, nu cred că a fost România în doliu. Da, dar tu n-ai prins mișcarea că în americani s-a dat mai repede serialul și au ieșit 50.000 de gospodine, frate, în față la studiouri și au făcut demonstrații să aducă înapoi pe Bobby. La americani erau și foarte bine plătiți, nu știu, Bobby avea $3.000 pe lună sau ceva. Auzi, da. Nu ajungeau de costume. Da, și l-au dus înapoi, bine exagerat, habar n-am ce să înseamnă. Și l-au dus înapoi și a fost de fapt visul lui Pamela. Pamela era nevastă sa. Dar nu, că nu e? Serios, dacă am să vorbim de Dallas, n-are rost să ne mai reținem. Adică. Da, și soția lui Jere era Sue Ellen. Și era alcoolic. Și Jere și... Mai n-are rost să judecăm oamenii în Răzvan, așa, după faptul că bea un pahar sau nu. Stai că Andrei femeia chiar, femeia bea pe bune. Adică pe toți trei ne băga sub masă la că bea. Poate, dar avea și motivele ei. Andrei? Da. Ce faci? Mă, citeam ceva aici, că mă plictiseam foarte tare. Azi zic. La cine sună telefonul? La nimeni. Suna ceva. Poate că am tras eu de astea sau ceva. Și știi ce sunet era? Era sunetul plictiselei celor care ne ascultă. Ala era. Da. Plictiselea zgâria aerul din... Știi? Da. Rugina rodea caloriferul. Și se scorojau pereții încet. Se crăpa de ziua. Hai să râdem cu asta. Deci o tânără a fost arestată după ce a bătut 4 polițiști, 3 agenți de securitate și alte 2 persoane într-un local din Constanța. Și acum detaliile sunt geniale. O tânără de 22 de ani din Constanța a fost arestată preventiv luni pentru 30 de zile, după ce vineri seara a bătut așa. Și acum desfășurarea acțiunii. Conflictul a început într-un local din Constanța, explică procurorii. Pe fondul unor neînțelegeri spontane, tânăra de 22 de ani a tras-o de păr și a lovit-o cu pumnii și picioarele pe prima persoană, iar celei de-a doua i-a dat un pahar în cap. Nu s-a terminat aici. Alertați la fața locului au ajuns 3 agenți de securitate. Unul a fost mușcat de antebraț, altul a primit un picior în cap, iar al 3-lea a fost lovit în testicule. Dacă credeți că s-a terminat aici... Nu. Da. Poți să te întrerup un pic, te rog? Da. N-are reușit știrea, că e plin, toată lumea a văzut-o. E plin feed-ul de știrea asta. Da, acum vreau să... Ultima. Și noi oricum dăm podcastul peste 2 zile. Până atunci uită oamenii. Da, și mai este o propoziție atât. Deci merită să o terminăm. Citește numai jumate, ca să nici nu se supere Andrei, dar nici să nu te superi nici tu. Chemați și ei să intervină 3 polițiști locali au reușit să o ducă pe tânără la sediul poliției, unde pe rând au fost zgâriați, loviți în abdomen și în picioare. Ei, și unde i-au bătut? Unde i-au bătut? Unde i-au bătut? Da. A bătut tot ce a prins. Cum? Adică stai un pic. Păi nu, aici că trebuie să definim bătaia, zic. Că păi bătaie pe un om. Se consideră bătaie sau nu? Pe asta zic. Păi asta e ca și cum dacă ai întrebat dacă bagi degetul, e viol sau nu. Dacă bagi doar degetul. E viol, nu? Da. Și atunci zgârietura poate fi, sau o palmă, nu poate fi bătaie? Nu. Nu? Ba, este. De la ce în sus începe bătaia? Sau, Gabi, stai un pic, că se pare că avem... Eu bătaie cred că presupune în primul rând sânge. Da, neapărat și sânge. Și fierea anumitor țesuturi. Vânătăi, zic, cum mă zice aici la noi la țară. Escare. Păi dacă i-a dat la un pahar un cap, cred că l-a bătut. Ei, depinde cu ce pahar a dat. Că dacă un pahar din ăla de hârtie de cafea, că nu zice. Dă-ți că i s-a luat și
I s-o mulat așa pe față. Hai, zic că bătaia trebuie să aibă niște termeni clari. Deci să nu știu, de la 5 pumni în față să fie bătaie. Că noi când eram mici ziceam că dacă ne băteam, adică aia era bătaie, în rest nu era bătaie. Deci dacă n-ai fața tumefiată, nu ești bătut. Nu e la bătaie. Dar ce? Cum se numește? La ce încadrăm aia? Să zic. Se rezolvă cu amiabilă, nu? Neînțelegere. Da, înțeles. Da. Și mă gândeam așa, pornind de la asta, că femeia asta o răzbunat, bătând atâția bărbați, o răzbunat 200 de ani în care femeile din România, bărbații din România aveau voie să-și bată soțiile prin lege. Și am găsit o lege care a fost elaborată în 1600. Acum nu mai e voie? Poftim? Acum nu mai e voie? Dar nu prin lege, nu e legiferat asta. Adică nu spune lege, poți să-ți bați soția. Nu știai asta, nu? Mai repede, mă. Dar nu știu, oricum acolo voi funcționați după alte legi în Maramureș, deci nu cred că vă supuneți. Nu? N-aveți voi legile voastre, n-aveți un cod al vostru. Codul Moroșanului, care spune că aia. Poți să rămâi supărat pe un om 5 ani, de exemplu. Dar asta n-are nicio legătură cu codul. Aici la noi dacă se supără, deci dacă ar fi să o luăm după codul de aici, deci poți să îl lovești cu cuțitul, partea ascuțită, zic. Așa, deci nu prea stați la discuții. Dar este de arat pământul. Există vreo explicație pentru care sunteți atât de iuți la mânie? Dar nu se Sunteți lenți la mânie sau cum? Că nu înțeleg. Mediu la mânie. Cine e mai iute ca voi la mânie? Mai iute decât noi, oltenii. La mânie? Da. Sunt mai agresiv verbal, așa, explodează mai repede. Noi nu explodăm așa repede. Cred. Da, dar lor în 10 minute le trece. Deci voi sunteți mânioși de maraton. De anduranță. Nu ne ține așa, deci noi... Repet. Nu cred că este o generalizare așa, nu ne supărăm așa ușor. Doar că noi când ne supărăm, se rezolvă probleme mult mai, nu știu să zic eu, mai radical, mai drastic. Adică vă dați în cap. Da. Nu. Deci la ei nu merge vorba. Dar aici bărbații toți părtau cuțit. Nu știu să vă spun dacă în altă parte se întâmpla. Nu știu. Da? Auzi, Andrei. Dar în anii înainte de al doilea război mondial, în perioada aia. Doar nobilimea poate n-avea, adică prin nobilimea mă refer la ăștia, la boieri, la magnați, dar restul, majoritatea aveau cuțile. Noi aveam cizmele alea, aveam niște cizme în care veneau direct cu, le cumpărai direct cu cuțit. Da. Auzi, Andrei, mă gândeam că la ei nu merge vorba aia cu doar n-am dat în cap la oameni pe stradă. Ei bine, ei chiar dau în cap. Nu știu de în cap. Nu dați random. Dar cu partea ascuțită. Normal că nu le dădea în cap, că la capul sunt multe oase, nu prea are un să intre cuțit. Și strici și cuțitul. Deci nu, chiar n-au dat în cap la oameni, au dat ori la ficat, ori între coaste, ori știi? La pântice se dă, știi că e o zonă mai moale. Și acum la pântice are și șanse mari să scape. Da. Bine, și să moară în același timp. Mama, ne-am certat, nu să am și grijă unde se înțep, nu? Că se înțvădiți. Asta vreau să vă zic, că să revenim la discuția cu bătaia, că mi-a rămas pe creier asta. Păi știți când eram noi mici și ne băteam și decideau oamenii care se uitau la noi cine a fost mai tare? Ați prins din asta? Da, bineînțeles. Deci ne băteam și se ridica și cine a fost mai tare? Ăla a fost că... Eu i-am dat 2 pumni, se licita acolo, se negocia. Da. Și i-am dat 2 pumni, da, el ți-a dat 2 pumni mai tare. Deci nu pe erau cheiouri tehnice, nu erau din alea clare. Și întotdeauna era unul care ți explica de ce ți-a bătut ăla. Au venit, te-o prinde așa și după aia te-a dat și a scăzut de pământ și te-a dat cu față de pământ. Da. Și că undeva simțeai că n-ai trecut prin bătaia aia, știi? Erau bătăi povesti. Da. Noi cum nu-ți mai aminteai ce s-a întâmplat acolo? Asta mi-aduce aminte de o zi în clasa a 12-a, când la un colț de stradă m-au așteptat 4 băieți și m-au bătut, dar rău, cu lanțuri, cu alea, m-au bătut. Dar ai făcut ceva sau? Nu, practic chiar nu. S-a dovedit că ai zis ceva, ai înjurat? Și
S-a strâns lumea, evident că eram plin de sânge. Mi-au spart nasul și eram foarte plin de sânge pe haine. Nu era spectacol în Brăila. Și eu stăteam cu mâinile cumva așa, oricum eram super bătut. În fine, m-au bătaia, s-au plictit, au plecat. N-a intervenit nimeni, că nu spunea problema. Și la final a zis un băiat, bă, dar de ce nu ai bătut și tu? Da. Deci aia, nu doar că erau 4, dar nici mi-au dat neveu, mi-au sărit în spate la un colț de stradă, la propriu, știi? Și m-au bătut de m-au îndoit. Și n-am apucat, și oricum, nici nu cred că m-aș fi gândit la asta. Ce să, că din prima mi-au spart nasul, ce am mai văzut eu ce în jurul meu în momentul ăla, n-am mai văzut nimic. Și ăsta aștepta să mă ridic, să mă șterg un pic de sânge sare și a zis, bă, dar de ce nu-i bătut tu? Ce ai bătut așa? Pur și simplu de distracție, de vreau să-ți ia banii? În urmă cu 3 ani îl supărasem pe unul dintre ei. Vezi, Răzvan? 3 ani. Au ținut la un pic vrăjmășia. Deci eu zic să fii mulțumit că nu ți-am și bătut. Vezi? No, eram din Brăila, acum vorbeai și nu, ăla era un caz special, că la Brăila nu se ține așa. Aia n-aveau ce să facă în seara aia și m-a văzut ăla pe mine și a dus amici și să-l batem. Că se plictiseau. Nu. Plictiseau oamenii. Deci în Brăila se bat oameni de plictiseal? Stai să termin. Râca la noi durează maxim 12 ore. În 12 ore ajungi să-l tai pe ăla. Știi? Da. Nu durează mai mult? Scuze, zi. Nu stai să pierzi timp un an de zile, ăla e până oraș liber și tu stai la bere și nu. Te duci după el. La noi durează mai mult că-s mari distanțele, știi? Și stai la să gândești, bă, mă duc 2 ore până la el acasă, încertăm și vin 2 ore înapoi pe jos, mai bine stau și îl țin supărare. Mie îmi place conceptul de bătaie de plictiseală. Deci, efectiv, vă bateți acolo de plictiseală? Bă, nu generaliza, că nu... Era o zi, oamenii n-aveau ce să facă în ziua aia. Dacă ar fi avut internet, nu-l băteau. Eu am un prieten foarte bun, prieten foarte bun, am crescut împreună și tovarăși buni. Așa. Păi nu, că aștept terminația. Că zic că te auzim și când râdem. Da, dar nu pot să vorbesc când râde. Lumea nu prea zine să spui chestii serioase, știi? Și care într-o seară i-a spart lui unul halbă în gură că nu i-a plăcut să uita la el. Copil fiind, nu imagina că era un bărbat de 40 de ani. Nu, avea vreo 17 ani și nu i-a plăcut cum s-a uitat unul la el și i-a dat o halbă în bot. Dar n-au stat la... Ălaltul n-a fost foarte încântat, dar n-a prea avut ce face, că așa era situația. Dar una cele mai amuzante faze este că aveam un prieten foarte bun care era un băiat foarte paginic. N-a intrat în 2 ani de liceu, cred că s-a implicat în 2 bătăi și aia pentru că a fost provocat. Și să tot lua unii de prietena lui pe care o ducea acasă. El o ducea seara acasă. Și de la stradă până la bloc să luau unii de ea. Sau când venea fata de la școală la prânz să luau de ea. O agresau verbal, ca să zic așa. Și fata i-a spus într-o seară lui prietenul meu, uite bă, ăia să ia de care ți-am tot zis eu, că să iau de mine. Și Luci avea la el un spray, dar nu un spray de la micul piper siliar, de la un spray. Paralizant. Dar cum el avea la el? Era un context acolo. Okay. Detaliu. Și era un context specific, nu umbla toată viața cu el. A purtat o perioadă spray, dar era spray de poliție, nu era spray de cumpărat din magazin, știi? Așa. Era de la care dau jandarmii. Știi? Celălalt tot cu piperii, dar e mai, nu? Mai puternic un pic, cred. Nu știu exact. E piper de Sichuan. Și s-au dus lucii la aia, care erau și aia vreo 3-4 băieți. S-au uitat la ei și a scos pe ei și a început să dea în ei. Și mă rog, s-a fost o învălmășeală, nu mai contează, n-a pățit nimeni nimic foarte grav. Și a doua zi l-am întrebat, bă, dar de ce n-ai vorbit cu ei întâi? Și a zis, bă, nu mi-a găsit cuvintele. Și asta a fost. Da. Și eu așa am vrut, m-au zis să vorbim, dar nu mi-a găsit cuvintele. Apropo de bătaia aia, să vedeți ce spunea textul de lege care a fost valabil în țara noastră din 1646 până în 1831, prin care bărbații puteau să își bată nevestele. Urs cu mine că e limbaj din la vechi și să-l citesc mai rar. Fără de măsură și cum nu să cade și cu vrăjmășie, să cheamă bătaia când să face cu toiagul și mai vârtos când să vârșma lemnul sau să facă cu acesta rane, să margă sânge sau când o va lovi cu lemnul în obraz sau în cap. Atunci de pururea să va
certa bărbatul pentru vrășmășia lui. Și acum partea asta a doua este și mai interesantă. Bărbatul poate să-și pune muierea în hiară sau să o închizdă, cum ar fi în temniță, numai pentru 2 vine. De ce? Una este când o va afla făcând prea curvie, iar a doua când o va găsi că îi face hicleșug să-l omoară. Iar dripte alte vine nu va putea nici să o închidă, nici să o lege în hiere. Da, dar ce tare era asta? Pe teritoriu. Deci am avut un prieten și trebuia să mergem în care? Deci codul de lege numit Pravila lui Vasile Lungu a fost valabil și în țara noastră până în secolul al XIX-lea. În care țara noastră, bă? Mă gândesc că în Moldova. Mă gândesc că în Moldova dacă a fost tipărit la Iași. Da, Moldova probabil. Okay. Deci probabil Moldova se pare că are o istorie. Da, pe moldoveni nu i-a anunțat nimeni că s-o anula legea asta. Și nu a explicat nimeni, bă, nu le mai bateți, nu le mai legați, că s-o abrogat legea, s-o schimbat. Da, se pare că da, nu. Trebuia să mergem la Cluj și aveam un prieten care avea mașină și trebuia să o iei pe prietenul ăsta. Și ne-am dus dimineața la ora 4, adică el s-a dus, că eu l-am așteptat în mașină, să plecăm la Cluj. Și el s-a dus să o aștepte pe ea, că ea trebuia să treacă până într-un gang. Și el prost a văzut-o și s-a dus la ea și a vrut să o sperie. Eu, știi? O speriată. Și au scos un spray și eu dat în ochi. În ochi, nu în față, în ochi. Și eu stat am eu și-o plâns o jumătate de oră și-o behăit și-o lăcrimat și-o bă, jur, tătă, fața tu mi-e fiată, tătă, umflată. Ok, am plecat la Cluj cu geamurile deschise, era noiembrie. Cu toate 4 geamuri deschise că plângeam și noi. Îți dai seama că soluția era pe el. Și ea, nu știu ce stau la povești și zice, tu tâmpită, dar tu de unde ai spray? Am, că mi-e frică să nu pățești ceva. Și ce fel de spray? Și scoate din poșetă, din ăsta. Și îi mai dă un jet în ochi. Nu cred. La revedere. Da, frumos. Da. Bla, bla, bla. Deci, aia zic că pe moldoveni ăștia, cel puțin din Vaslui, ăștia nu afla că s-o abrogat legea. Știi? Da, poate nici nu s-a abrogat la ei, mai știi? Apropo de ce intensitate au spray-urile alea care dau jandarmii, am un coleg, eram ziarist în 99, cred că 99, când a fost ultima mineria de aia de la Stoienești și Costești. Da. Nu știu dacă, Gabi, poate ți amintești. Cum când nu? Chiar l-au prins și arestat pe Cosma și pe așa. Da. De ce numai Gabi? E irelevant, pot să merg mai departe. Și pentru că tu aveai 15 ani și ăsta era bărbat în toată firea. De aia. Și eu la 15 ani. Și la 15 ani ce? Nu puteam să înțeleg ce se întâmplă la televizor sau ce? Cel mai probabil nu. Ok, bun. Să trecem. Și probabil nici te uitai la televizor sau nu citeai ziare. Dar eu cred că era ultima nici nu aveai televizor la vârsta aia. Avea, că era 97, n-a avut copilăria noastră. Păi de unde știi în ce casă a trăit el? Ai avut televizor? Ai avut televizor? Aveam televizor, da. Da, te uitai la el la știri cum mă uit eu la teatru. Da, voia toată România cu mineria de aia. Răzvan, la teatru vizual. În fine, și cert este că aveam un coleg care a venit dimineața la birou liniștit la treabă și a venit șeful nostru peste el și a zis, bă, trebuie să pleci la mineriat. Asta este. Și omul nu venise foarte pregătit și aveam o geacă de aia cu puf de pinguin, dacă le mai țineți minte, alea cu 2 fețe. Da. Eu aveam pe aia la mine și i-am dat-o, zic, băia, că ți-o fi frig pe acolo, pana mea. Și a luat omul, s-a dus la mineria, de s-a întors. Bă, când a intrat în redacție și a scos geaca aia și a pus-o pe scaun, aici toată redacția din cameră. Ne-a omorât, mă, și ala, doar ce s-a păstrat în geacă, înțelegi? Bă, ne-a omorât, deci groaznic a fost. Ăla săracul nu mai pus. S-a dat cu spray, Da, s-au dat jandarmii cu spray. Da, eu aveam un prieten care când era bată își dădea în paharul de vodcă și îl bea. Că nu era destul de tare pentru el, își dădea în paharul de vodcă și îl bea. Da, n-aș încerca. Și l-a pus, tasul era doctor, mă, și a venit acasă la 4 dimineața și a lăsat spray-ul pe marginea mobilei, în cameră, pe o masă. Și tasul a crezut că e spray de dat sub braț. Hai, mă! Și s-a dat sub braț, l-a lăsat și a plecat. Și zic, pe drum a început să lăcrimeze. A deschis a meu geam, a intrat în... Nu știu la ce era, eu nu mai știu la ce disciplină era doctor. Și a intrat acolo, frățioare, când și-a deschis aripioara să-și ia halatul, și început să plângă toată lumea din salon.
El avea sub braț spray lacrimogen. Mamă, și nu l-a fluturat, cred că e nasol. Păi nu, că nu a ajuns, el și-a dat pe haine, știi? Pe haine, ok. Da. Și nu-i că aia spun, mă, eu ceva esență, adică ăsta care l-aveam noi, care era de jucărie, așa, era cea esență de piper, mă, nu era Da, știu. chimic sau ceva. Era pur și simplu ceva piper, fiert, măcinat. Era vremea aia ciudată în care oamenii se spreau pe haine. Da. Să o numim perioada romantică a spreiatului. Perioada... Bine, unii o fac și acum, adică nu-i stres. Hai mă, nu așa, mă. Perioada tânără, cum era în istorie? Epoca tânără, începuturile. Băi, fiți atenți ce vă propun. Zi. Vorbiți un pic între voi, mă duc să-mi aduc bere, că nu mai am. Și când vă povestesc și am pregătit interesting fact. Da, e foarte mișto. Să vă placă, sper. Da. Bă, câte emisiuni... Suntem al 18-lea episodul filmăm și încă își aduce beri. Al 18-lea episod. Dar ce te deranjează? Nu înțeleg. Nu mă deranjează, dar eu ți-am spus să nu-l aducem în emisiune. Asta e singura problemă. Nu, dar așa nu-mi place că se denaturează adevărul. Dar de ce n-ai bărbăția să recunoști? Bărbăția să recunosc că eu ți-am zis să nu-l aducem și tu ai insistat. Dar tu ai spus, mă. Niciodată. Și după aia m-am dus la școală și am terminat. N-am mai... Dacă îmi dați voi. Eu eram de față la discuția asta și are dreptate Răzvan Gabi. Tu ai insistat. Așa. Deci are dreptate. Ce să... Hei, Răzvan, vezi ce tricou am? Da. Un trandafir crește la firida ta. And I fall in love. Hei, Macarena. Zi, Andrei. Bă, fiți atenți. A existat în istoria asta un mare aventurier norvegian, dacă pot să pun toate aceste cuvinte într-o singură frază, Thor Heyerdahl se numea. Thor Heyerdahl a fost o somitate așa și a rămas celebru prin faptul că a reconstruit, să spunem, o posibilă călătorie a aztecilor către nu știu ce insule, foarte departe de ei, oricum câteva 5.000 de mile, nu știu câte asta, vreo 7.000 de kilometri. Și a făcut o pirogă exact cum o făceau aborigenii din America de Sud, din lemn, clipit cu... Da, din lemn. Cu ceva de astea de ale lor naturale, cu pânză, deci exact ca o... Tradițional. Da, cum aveau oia bărgile, ca să demonstreze că ei puteau călători și că e posibil în felul ăsta să fi fost populată Africa de Sud, America de Sud, scuze, cu oameni plecați din Africa, pentru că ei aveau posibilitatea de a trece ocean. A demonstrat-o el de 2 ori, în 2 călătorii diferite. Prima a fost expediția Kon-Tiki și a doua a fost expedițiile Ra. Expedițiile Ra aveau barcă și mai simplistă, cum făceau egiptenii cumva. Nu mai țin minte detalii, am citit cartea când aveam vreo 14 ani, cred. Prima expediție Ra a fost un eșec, a doua a fost un succes pentru că a dovedit că puteau ăia într-adevăr să vină din Africa spre America de Sud, deși posibilitățile lor de navigație erau foarte simple, posibilitățile lor de stocare de alimente erau foarte simple și alea nu puteau să-și ia prea multe alimente cu ei. Și el a demonstrat că ok, dar puteau să pescăiască pe drum, puteau să facă chestii. Bun. Vă recomand, dacă cumva n-ați citit cartea Expedițiile Ra și o mai are vreun părinte de-al vostru în bibliotecă, să o citiți, este super tare. Și de la ce m-am luat? Eu, ce vă spun acum se bazează pe memoria mea, că n-am apucat. De fapt îmi trebuie cartea ca să verific și nu am la îndemână și pe net nu am găsit. Dar eu mi-aduc aminte aproape sigur că povestește că într-una din expedițiile Ra mergeau cu o plută de asta și au început să zboare niște pești zburători. Știți că există pești zburători care le cădeau în barcă și așa și-au dat seama că aveau hrană, de fapt nu trebuiau să stocheze toată hrana și l-au trezit din somn pe biologul lor și au arătat, bă, ce pește ăsta? Erau cunoscuți peștii zburători deja, de vreo 100 de ani când a făcut expedițiile astea. Dar era un soi aparte de pește zburător. Și ăla a luat peștele, s-a uitat la el și a zis, așa ceva nu există. Dar el se referea la faptul că nu e clasificat biologic. Știi? Și s-a culcat înapoi. Și mi-am adus aminte de asta că bănuiesc că știți și voi Bancu Colteanu care a văzut girafa și... Bă, în realitate sunt 90% sigur că de la Thor Heyerdahl a venit vorba asta. Nu de la Olteanu care a văzut girafa. Adică bancul ăsta cred că a plecat de la cartea lui. Cartea lui a fost publicată în România prin anii 70, cred. Da, te-ai uitat și în varianta originală dacă există expresia asta?
Nu, că nu citeam norvegiană atât de bine la vremea. Aia zic, dacă cumva cel care a tradus cartea o copilărit în Oltenia, unde vorba asta era, să nu zic așa, recurentă și toată lumea zicea bancul cu girafa. Da, e o variantă. Dar și el a tradus cartea și a simțit nevoia să aducă și el un aport propriu acolo, să pună și el să lase ceva posterității. Da. Eu acum vreau să mă întreb, credeți că în Oltenia, în anii 70 în Oltenia, oamenii traduceau cărți din norvegiană? Nici eu nu cred. Da. Poftim? Ai zis ceva? Nu. Ok. Andrei? Nu. Eu n-am auzit întrebarea, că eu vorbeam cu Andrei, de-aia zic. Nu, da, e foarte tare asta cu așa ceva nu există. Animalul ăsta nu există, da. Oltean, da. Am vrut să trag o concluzie cumva. Am înțeles. Și concluzia care este? Că e foarte tare. Atât. Nu, cuvinte asta nu. Nu e concluzie, asta nu, asta e nu știu, e o clasificare. Da, e o categorizare. Tare, mai puțin tare sau e moale sau nu? Da. Așa. Deci fiți atenți, dacii, când odată la, nu știu, la o anumită perioadă, nu știu perioada, simțeau nevoia ei, să trezeați, dai seama, să trezea băiatul la care îi conducea, nu știu, Burevista sau Decibel sau unul dintre ei și să trezea și zicea, bă, uite, e supărat Zamolses pe noi, nu plouă și ar trebui să-i aducem un omagiu. O jertfă, cum ar veni. Și ei nu jertfeau animale și alte chestii, că li se părea absolut de căcat. Și jertfeau oameni. Și jertfirea să proceda în felul următor. 2, 3, 4 cetățeni luau un băiat care de obicei se oferea voluntar. Adică zicea, cine vrea să se ducă să vorbească cu Zamolxe? Știi? Și mai să te eu, mă duc eu, că și așa nu prea am ce să fac, că am încetat cu nevastă, ok. Și îl luau de mâini de picioare și îl aruncau în sus. Între timp, al 3 băieți fugeau pe sub el cu 3 sulițe. Și le potriveau în așa fel încât ăla să cadă și să moară. Ei, dacă nu murea, ăla care nu murise, înțelegi, era de vină. Pentru că ei considerau că Zamolses nu a vrut să-l ia la el. Știi? Și era nevrednic. Și de obicei îl lăsau să moară în chinuri, că murea până la urmă sau ceva, nu se întâmpla ceva cu el. Dar dacă era rănit și erau siguri că moare, în perioada aia îi spuneau ce să-i spună lui Zamolses. Și de aceea stătea înfipt în sulțile alea tot găurit și îi spunea, fii atent, să nu-i să-i zici să plouă și să-mi dea o nevastă cu țâțe mai mari. Că bănuiesc că regele, știi? Bănuiesc că regele avea el niște doleanțe și zicea, mergeți un pic mai încolo. Știi? Înaltă, subțirică și acolo te omoară așa. Bănuiesc, adică nu sigur, dar el nu poți să umbli cu miere și să nu te lingi cu degete, cum ar veni. Ce mi se pare fenomenal. Oricum mi se pare fenomenal cu supraviețuit oamenii ăia, dar... Deci, practic, așa s-au inventat SMS-urile sau cum? Nu știu ce sistem de comunicare aveau oamenii. Da, eu știam toată povestea asta, dar îmi place cum o spui tu. Da, și știți ce mi se pare? Știți că era aia că trebuia să facă o virgină? Bine, asta nu m-am povești. N-am înțeles niciodată pe partea asta, că era dragonul în peșteră și trebuia să-i ducă o virgină. Mi se pare interesant că deci în vremea de pe atunci are o explicație. Că, de exemplu, fetele care le urcau în ciubăr să zdrobească strugurii să facă vin, trebuiau să fie virgine. Știți asta? Da. Și asta pentru că, fiind virgine, aveau garanția că n-au boli care să transmit sexual. Da. Că vinul nu se fierbe. Vinul e ceacearicii, miciricii ține în butoi până să întâmplă ce se întâmplă. Și dacă alea au niște boli cu transmitere sexuală, adică îmbolnăveau tot satul, cum ar veni. Și de-aia se foloseau virgine. Dar la dragon? Păi cine știe la ce folosea și dragonul, mă, să nu-i dea vreo boală? Păi și asta zic, că interesul era să-i dea boală la dragon să moară, că dragonul nu era the good guy în povestea asta. Păi dacă venea aia și dragonul simțea că nu-i virgină, dragonul... Păi și... Dacă de-aia dragonul. Dar cum să simtă dragonul? Cu mirosul. Da, de femeile care nu-s virgine au alt miros? Da, sigur, pentru că așa l-a simțit și pe Hobbit când a intrat în peștere după miros. El nu era virgin. Nu era virgin, nu. Un accident din copilărie, bănesc. Dar nu știm că Hobbitul nu era virgin? Știm? Avem vreo dovadă că a făcut sex? Ai vreo dovadă că era? Cu fața aia era virgin. Și era și mic.
No. Erau toți mici, la ei nu era. Între ei era un bărbat puternic. Da, ca și melodia e Big in Japan. Da. Bă, da, dragonul ca dragonul, dar musulmanii de ce? Aici și te duci în Japonia, ai penisul mare. Eu întreb. Eu zic așa, ok, dragonul ca dragonul, dar musulmanii de ce 40 de virgine când ajung în... 40 de 40 știu. 70, ok. 72, ok. De ce nu 70 sau 80 sau de ce nu 73? Și ce relevanță mai are după ce ajungi la ala? Deci hai să nu mergem acolo. Eu aș vrea să vorbim de dragon, adică știți? Un pic de respect aici. Da, bine, dar totuși, ok, ești musulman. 72 de virgine. Ce relevanță are? Ce relevanță are? Dar, ok, ori ai femei fără număr, că ajungi la Allah, se presupune că ai femei fără număr. De ce 72? Și după ce le termini, ce faci? Este o explicație în Coran pe care noi nu știm. Vă spun eu acum. Adică nu explicația, scuze, vă spun un context care mi se pare mai tare ca explicația. Deci zice că, conform textelor islamului, bărbații martiri primesc 72 de fecioare virgine în paradis ca răsplată pentru sacrificiul lor. Corect. Dar femeile martiri așa primesc răsplata că se întâlnesc cu soților. E spune groaznic de nedrept. E în Coran asta? Da. Nu știu dacă în Coran, în textele islamului. Cineva a explicat niște lucruri pe net. Da. Deci, nu e Eftimie, nu? Și Fiat, nu. Și livescience.com. Și zice că femeile musulmane care au avut mai mulți bărbați să poată să-și aleagă unul dintre ei. Da. Deci pare culmea dreptății, frate. Serios. Dar dacă și bărbatul ăla e martir? Păi o să... Ei au harem, poate să aibă 72 de virgine. Să aibă 72 de virgine și pe nevastă să. Exact. Îți dai seama cum o să stai și o să comenteze. Ce, cu urât asta? Uite, că n-are dinți în gură. Uite cum merge. O plăcintă nu știe să facă, mă. Dar bun, să revenim la balaur. Deci de ce trebuia la balaur fată, femeie virgină? Eu am multe piste. Ori erau pedepsite femeile virgine, zic. Fă, dacă ești proastă și ești virgin la vârsta asta, te dăm la balaur. Mă gândesc, nu știu. Da, e o variantă. Da. Bine, asta e singura care o am acum. Am zis, de mai vine una, da? Ce asta zic? Duceau femeia virgină și o lăsau la balaur în peșteră. Cine știe ce treburi avea? Adică nu cred că întrețineau relații sexuale. În primul rând că erau... Poate îi spăla rufele. Dar cred că fizic nu se poate, anatomic nu se poate să un balaur. Se duce și se mufează la balaur. Te uiți la hentai? La ce te uiți? Nu, dar mă gândesc, se duce unde e situația la balaur și se mufează singură. Deci care e problema? Păi fiind balaur, situația e de 40 de ori mai mare decât poate situația. Teoretic. Zic. Poate sunt și niște balauri chinezi care au mai mică. Dacă au aia mai mică și chinezi și balaurii mai mici. Și pe aia o moară cu lopata. Nici nu mai trebuie să-i ducă virgină și să ocupe peștera. Da, deci vorbim de niște balauri cabralieni. Niște balauri, eventual, să zicem în viziunea ta, niște balauri imensi cu penisul mic. Bă, scuzați-mă că vă deranjez. Au trecut 48 de minute și știam că lipsește ceva. N-avem muzică. Poți să bagi acum sau e prea târziu? Da, nicio problemă. Dacă vreți mai filmăm, da. Eu aș vrea, sincer. De ce? De ce ai vrea, Andrei? Ți se pare că nu e... Ceva ce mi-a scris prietenul nostru, Andrei Cismaru, și m-a rugat să vorbim despre asta. Mai ales că uite pe subiect. Dar nu mă întrerupeți cât vă spun ipoteza lui, de-abia după aia vă rog. Dar el are o ipoteză. Are ipoteza cum să ocupăm Ungaria fără să tragă niciun cartuș. Și Gogule, trebuie să dai o bere, că n-am uitat și nici nu mi-am mai adus aminte, dar mi-am amintit eu singur, ceea ce la vârsta mea e apreciabil. Așa. Și zice, care e varianta lui să ocupăm Ungaria fără să tragem niciun cartuș, să avem liniște la graniță. Zice așa, în primul rând le dăm Ardealul tot. De la Brașov la Baia Mare, satul mare, Cluj, absolut tot Ardealul, îl dăm lor. Și zice că asta înseamnă să schimbă structura administrativă la ei, trebuie să facă alegeri. Și noi le dăm vreo 11 milioane de oameni, a calculat el, ei sunt 6 milioane de oameni. Și după care candidează Iohannis președinte acolo și alipire, gata. Dacă mergi la Cuza, merge și aici. Bună. Și dacă nu dezbateți planul, că voi chiar sunteți de pe zonă, ca să zic așa.
Da, e o prima discuție pe care o avem, că ungurii îți vă 10 milioane. Ok. Cu drept de vot? Ei, păi nici noi suntem 11 milioane cu drept de vot. Da, poate un pic riscat, n-am verificat datele, adică corect. Pe liste electorale sunt vreo 17 milioane de oameni. Transilvania 7 milioane de oameni, deci e strâmt. Trebuie să avem noroc să nu meargă ei la vot. Păi probabil că n-ar merge, azi și pandemia afară și... La noi s-ar duce oamenii din naționalism, pe cum să nu iasă Iohannis al nostru. În momentul ăla o să zică toată lumea că Iohannis e neamț. Știi? Și o zică, cum e Iohannis al nostru? Da. Plus că cred că și ei ar fi bucuroși să schimbe limba. Cine? Ungurii. Da. E greu de vorbit. E foarte greu de vorbit. Vedeți cum e emisiunea? E cumva ciclică emisiunea asta. Am început cu filmul lui Andrei. Reamintește-mi, te rog, cum se numește filmul. The Whiskey Bandit. The Whiskey Bandit și am ajuns tot la maghiari. Deci cumva facem aici un Bildungsroman, dacă observați. Nu știu dacă... Da, dar nu ne bate în joc, adică lucrurile... Da, de asta zic că nivelul tot crescut e, chiar dacă am eu cămașă în carul. Zice, da. Bildungsroman sau cum. Dai seama, cine o să uite cel puțin la emisiunea asta, o să spună, bă, incredibil, ce dezlânare, ce haos, ce nimic nu se leagă. Dar nu bine, mă, dar oamenii nu știu, mă. Și când colo, știi? Lucrătura e foarte fină. E exact ca un film din ăla care are un twist la sfârșit și să dau toate peste cap și n-ai înțeles nimic, îți dai seama că trebuie să mai uiți odată. Da, trebuie să mai uiți odată sau de 2 ori, pentru că a fost un episod excepțional. Absolut normal. Și mai ales poanta de la acum 17-18 minute când ai făcut-o, mi s-a părut chiar a fost poanta vieții mele, aia, jur. Deci cea mai bună aia. Da. Nu, eu te știu de mult. Nu știu, dar chiar cum ai dat-o pe asta? Rar. Divin. Deci inspirație divină a fost. Da. Că eu nu prea dau glume așa, nu prea le-am cu asta, bă, asta o da, nu, ești mai taciturn, așa mai. Am fost în tabără, vă v-am zis. Da, bă, nu ne-ai zis de tabără, că tocmai vreau să te la recomandări. Am fost în tabără, este o tabără pe care organizează un prieten și care se numește Fabrica de Idei. Și am fost în tabără aici, în Breb. Știți că în Breb sunt niște cetățeni care au luat niște case din astea vechi, măroșenești, și le fac case de oaspeți, adică poți să stai în ele. Poți să închiriezi o casă, mergi 6-7 oameni, 8, câte 4 au și stai ei o casă. Și am mâncat chestii tradiționale româno-maghiare și ne-am destrăbălat. Prietenul a fost absolut incredibil. Am așa o tihnă și o odihnă în organism, de nu pot să vă povestesc. Foarte bine a fost. Foarte bine. Am dus animalul. Am înțeles că a fost o tabără cumva de comunicare, nu? De câte am înțeles. Da, eu am fost invitat să țin o prezentare acolo. Doru face evenimentele astea, face taberele astea pentru oamenii care vor să învețe lucruri mai profunde în comunicare. Bine, eu n-am fost, eu am fost la partea light, da? Adică, da, învață chiar lucruri pe care eu vă jur că nu le știam, nici n-auzisem de ele. Adică chiar învață niște lucruri mai interesante, zic eu, dar s-ar putea să fiu subiectiv că poate eram puțin abțiguit când... Lumea discuta acolo. Oamenii discutau și aia zic că n-am reținut mulți termeni. Ori că eram... Ori erau era foarte departe de... grea de muncă. Da, foarte grea. Asta a fost. Muy grea. Putem zice muy grea, nu? Că e în spaniolă, mult. Da. Muy PSD, de exemplu, poți să zici că e mult PSD asta. Exagerat de mult PSD, Exagerat de muy. Da, e important să nu jurăm, asta e tot ce contează, Gabi. Da, deci trivial să nu... Da. Dar știi ce mă enervează pe mine foarte tare? Ce anume? Te rog. Pe mine mă enervează foarte tare două chestii. Despre care o să vă vorbesc, dar acum trebuie să deschid un tab, că mi-a venit o idee. Că și asta mă enerva foarte tare și... E 3 sau e una? Două. Deci nu s-o mai adăugat că te enerva și asta din... Nu. Deci în primul rând mă enervează chestia asta. Stai așa. Trebuie să bagi, nu? Nu. Așa. Să vă explic despre ce este vorba. E un joc, se numește Rise of the Tomb Raider. Da. Lara Croft. Da. Și folosești banii ăștia pe care îi găsești prin joc ca să-ți cumperi chestii, unele dintre ele foarte importante pentru joc, cum ar fi niște arme foarte șmechere. Și alegi prin tot felul de morminte și gropi și peșteri, te bați cu pantere, cu urși, cu lei, cu nu știu ce și găsești teancul ăsta de bani, îl vedeți? Da. Aici în mijloc? Da. Și îl iei de jos și spune că ai găsit 2 bani. Păi lasă-o dracu, arată 2 bani, acolo sunt pe puțin 100 de bani, dă-mi 100 de bani, nu mă fura.
Dar nu cred că te fură, cred că îți face conversie valutară. Aia e furt, Gabi. Băi, Andrei, poate statul ăsta unde ești tu, vezi tu cum e junglă, n-au guvern, moneda e slabă. Bă, e un curs valutar infect și mă fură la cursul valutar, să fie foarte clar. Păi nu-i se iei de vină, mă. Deci statul ăla n-are economie și n-are cum să-și susțină moneda, Andrei. Păi să facă ceva, Gabi, că eu nu găsesc un pumn de bani și spune, bă, ai primit 2 bani. Lasă-o, dracu. Dar nu poți să vorbești cu cineva de pe piața locală acolo să-ți schimbe banii? Nu. Să-ți schimbi în dolari. Mi-am dat seama că voi când dați share screen intră într-o cameră de așteptare aici jos la mine. Eu nu pot să fac asta. Eu dacă dau share screen, eu nu pot să greșesc, că intră direct. Mi se pare incredibil. Noi avem încredere că nu o să greșești. Mi se pare incredibil. Care sunt celelalte chestii care te enervează? Chiar sunt curios. Astea două azi. Deci banii și mai ce? Că nu mi intră și mie în preview aici. Astăzi numai astea mă enervează. În rest sunt super. Bine, mi se pare incredibil sentimentul de a te simți furat într-un joc. Adică tu ești furat. Prietene, iartă-mă, dar tu nefiind un joc solitaire. Deci ca să înțelegi nivelul. Nu să fac gamer ca tine. Mai joc și eu. Sunt jocuri de la Ubisoft pentru care au existat oameni care au făcut proteste mondiale că îi fură. Pentru că, de exemplu, sau nu Ubisoft, nu numai Ubisoft, de la EA Sports, nu de la Ubisoft, scuze. Deci EA Sports e un fel de PSD? Da, păi fii atent, îți dau un joc în care tu ești un jucător de un sport, nu știu, de basket, da? Și nu poți evolua dacă nu bagi bani reali în joc. Ceea ce e o hoție. Tu ai cumpărat deja jocul ăla, ai dat 300 și ceva de lei pe el, știi? Și ca să poți să evoluezi, să joci cu alți oameni online de la egal la egal, trebuie să mai bagi încă $100-200, men. Da, și Microsoft face asta. Dar câți nu fac? Am primit un mail de la Microsoft și au zis, bă, termenii și condițiile pe care le-am semnat când ai cumpărat softul ăsta de la noi s-au schimbat. Și dacă nu-ți convin noile termeni și condiții, să-ți dezinstezi softul și să-l ștergi. Deci, el zice că îmi dă bani înapoi, că el o schimba condițiile, nu eu. Că, în mod normal, ar fi zis, bă, uite, astăzi termeni și condițiile noi, dacă nu-ți place, noi îți dăm bani înapoi, că nu mai poți folosi softul din cauza noastră. Înțelegi ce zic aici? Da. Că așa ar fi normal, să-ți dai opțiune. Vrei cashback sau accepti termeni și condiții? Bine, ar putea să facă lucrul ăsta, că nimeni nu o să zică dați-mi banii că îmi șterg Windows-ul. Că n-au, ce faci cu calculator fără Windows? Știi? Da. Dar ei zic, bă, dacă nu-ți convine, șterge softul și la revedere. Dar, bă, stai un pic, mă, mică. Și tu ai schimbat regulile jocului, nu eu. Când știi, îți cumperi un soft și zici, softul ăsta e pe viață. Și după 2 zile, după ce și-o cumpărat softul, zici, ei, dacă trăiești un an. Adică n-ai înțeles, n-ai citit bine termenii și condiții, dar îți convine șterge softul. Înțelegi ce zic aici? Da. Microsoft. Capitaliști, frate, ce să... Da. Capitalist feroce. Feroce. Hai, aveți recomandări culinare? Da, eu am, da. Da, și eu am. Cine începe? Cine vreți, cine e pregătit? Facem la foarfecă, piatră, farmă... Hai să facem. Hai, mă. 1, 2, 3 și... Ce? Bulangiu, ai văzut cum au stat? Da. Că ce-au ăștia la piatră, la foarfecă, la hârtie. Andrei a câștigat, hai. Nu e adevărat. De ce? Că niciunul nu a câștigat. Nu, Gabi. Ai avut hârtie, mă. Și Andrei a avut foarfecă. Păi da, dar... Păi foarfeca bate hârtia. Da. Dar nu poți să faci 3, nu știu dacă v-ați gândit. Cum să nu? Că la un moment dat pică 2, nu se poate. Hai să mai ce. Hai, am o dată, încă dată, hai. 2, 3 și... 2 forfeci. V-am bătut pe amândoi, eu primul. Oricum trebuie să facem o regulă, să nu fie aceeași, știi? Deci să nu faci aceeași dar facem data viitoare, cum am câștigat eu. Bine. Deci, Mr. Andrei, vreau să îmi dai, stai așa, îți spun acolo unde pot să greșesc, știi? Da. Da. Că tu poți greși asta, eu nu pot greși. Eu n-am știu, deci eu chiar pot, adică... Să vedi? Da. Așa. Nu e nimic, pot să adaug. Da. Deci această minunăție, ca să înțelegeți ce vorbim aici, se numește slănină de mangaliță la fum. No, singurul motiv pe care am cumpărat-o eu e că scrie pe ea slănină mangaliță la fum Matis. Și pentru mine a fost foarte important să aflu ce-i fumul Matis.
Dar Matis e producătorul. Era slănină mangaliță la fum, virgulă, Matis. Știi? Noi am înțeles că e fumul Matis și am cumpărat-o, dar nu regret nicio secundă, e absolut... Dar de unde? Mă, eu am luat din Carrefour. N-am văzut vești pururi, o fi. Hai, poate nici nu te-ai uitat. Că nici eu nu m-aș fi uitat dacă nu era fum Matis. Dar la ce raion, să zic așa? De carne, cum ar veni. Acolo unde, dulapul ăla, unde au tot felul de chestii. De cârnați, de... Da, mezeluri, da. Sau la Lactate, acum aveți, nu știu unde le mai pun. Le mai ascund, mă, pulangii, mă. Odată le-am găsit între pufuleți, mă. Da, dracu să fie. Oia Matis, lănină mangaliță la fum Matis. Băi, băiatule, 50 de lei bucata? Hai, nu e în fiecare zi, mangaliță, mă. Dar ce greutate? Păi, nu mai știu cât a fost, că nu m-am uitat pe bun. Habar n-am să spun. Da, am să încerc. Sper să nu uit. Bine, n-am o bucată mare, adică nu mai țin minte să zic exact. Că da, nu e 1 kilogram în pungulița aia, de fapt. Nu. Am înțeles. Da, tare, bun punct. Gata. Păi share, stop. Eu? Da, totul, cu mâna ta. Cât e de lucru, bă. Oamenii nu știu, mă, cât e de lucru, mă, la un podcast din ăsta, mă. Nu, că toată lumea crede că e o plimbare în parc. Da, mă, că să uite așa, mă, îți pui microfon și vorbești. Du-te, mă. Dacă poți, Gabi, stop shares, ar fi super. Da, numai câte ore pierdem cu subiectele și cu astea, cu, știi, cum să facem, strategiile. Da, și numai câte ore pierd eu să caut recomandări. Zile întregi, bă, caut o melodie până nebunesc. Bă, nu știu. Da, pe ăștia sunt, apropo de chestii pe care le găsiți în supermarketuri. Dacă Gabi a recomandat ceva de la Carrefour, eu vă recomand ceva de la Kaufland. Sunt ardei umpluți cu brânză și sunt, nu știu cum să vă zic, sunt Dumnezeu, adică atât de bun pot să fie un produs pe care nu te aștepta să fie atât de bun fiind făcut de un supermarket. Poate nu făcut în supermarket, bre. Poate să făcut ardei de casă, dar e făcut într-o casă, știi? Că tot, ca la mama acasă. Deci tot pe m-am întrebat, cum e mâncarea asta ca la mama acasă? Dacă maică s-a gătea prost. Că sunt mame care nu se referea la mama lui. Dar mâncarea ca la mama acasă. Sunt mame care gătesc prost. Dar se referă la mamele lui, aia zic. Da. Dacă mama ta gătește prost, când spui ca la mama acasă, nu te referi la mama ta. Nu te referi la mama ta, te referi la altă mamă. E o mamă utopică, nu? E o mamă general acceptată care gătește bine. Foarte bine, cel mai bine. Cel mai bine. Da. Și în Maramureș se fac ăștia, se numesc ardei umpluți cu forța. Dar ăștia nu sunt foarte iuți, Răzvan? Nu. Sunt mediu iuți. Deci pentru oameni normali, vă spun eu că sunt foarte iuți, că mi-am luat și eu, n-am putut să-i mănânc. Răzvan mănâncă... Da, eu sunt un pic asta de ardei iute, o mănâncă cum mâncați voi untul. Și eu la fel. Da. Deci eu cam așa. Nu obișnuiți normal la cap, vă spun că sunt foarte iuți, luați cu grijă, măcar gustați înainte să-i luați, că sunt iuți. Adevărul că știi ce se mai poate, ca să iasă iuțeala, poți să-i ții un pic în petrol. Da. Și să le dai un pic foc ca să-i flambezi cu petrol. Nu, și bun, asta dacă vrei să faci spectacol. Dacă îi pui în petrol și îi lași așa, să zic, o jumătate de zi la rece, nu se mai simte deloc iuțeala. Deci pur și simplu îi mănânci și nu se mai simte deloc că siuți. Da, și bun că și aromează foarte tare petrolul ăla și poți să folosești... Da, gustul de petrol, clar, care acoperă iuțeala, da. Da, și poți să folosești petrolul ăla la paste, știi? Petrol aromatizat. Păi nu-l arunci, e păcat să-l arunci acum dacă nu... Ții minte cum îmi făcea bunica niște paste cu petrol aromatizat? Da, râdeți voi glumiți, dar noi când eram mici ne dădea bunica petrol cu zahăr. Ați prins? Nu știu. Să lua zahăr din ăla cubic. Nu știu, Răzvan, ai prins zahăr cubic? Da, Gabi, am prins zahăr cubic. Aia zic, așa. Să lua zahăr cubic, să punea o picătură, 2 de petrol și ni-l dădea să-l mâncăm. Dar la ce ajuta? La omorau limbrici. Ok. Răzvan, scoți și tu. Era o surpriză pentru limbrici. Scuză-mă. Așa. Îți dai seama ce era în capul limbricilor aia când dădeau de petrol la tine în partea dorsală. Se considerau milionari în puii mei. Da. Da, eu vă recomand barbecue. Dacă sunt printre voi cetățeni, printre voi, nu printre voi doi, printre voi oameni care se uită, din București, care ați comandat de la Hădean pachetul de grill, de barbecue, la o vreme sosul ăsta venea la pachetul ăla, nu știu, acum că n-am mai luat de vreo lună, 2, nu mai știu. Este cel mai bun sos de barbecue pe care l-am folosit vreodată în viața mea. Am consumat și eu. Sunt foarte multe sortimente de bullseye ăștia,
Ăsta e preferatul meu până acum. Vă recomand călduros. Este și, repet, datorită lui Hădean l-am descoperit. Și destul de greu de găsit de cumpărat. Eu l-am găsit la o măcelărie de la noi de aici din cartier, care vinde burger și probabil că de-aia vinde și burger, mă rog, ca să ți faci tu acasă. Și probabil că de-aia și au sosuri pentru... este senzațional și numai pentru burgeri. Pentru orice tip de grătar faceți, este super, super bun. Eu am luat de la un băiat care are o crâșmă, care tot așa face burger și l-am rugat să-mi aducă și mi-a dus și mie. E foarte bun. Nu știu unde găsiți să-l luați, dar căutați-l pe internet și dacă găsiți, luați-l, este super bun. Dacă nu găsiți, nu luați. Da, e mult mai sigur așa. E păcat să-l luați dacă nu găsiți. Da. E și periculos, zic. Da. Păi, acestea fiind spuse, vă mulțumim că a stat cu noi până la ora asta. Care ora asta? Că ei se uită la 10 dimineața. Adevărat și asta. Eu tot m-am gândit la chestia asta, că într-o zi de lucru să stai până la 10 și ceva, să te uiți la o emisiune pe internet. Vă mulțumim că nu lucrați și vă uitați la noi și scade productivitatea în țărișoară. Asta, una și tot mă gândeam că sunt comentarii când facem premiera cu oamenii care ne la 10 la serviciu și noi bem bere ca animalele. Da, dar un pic în spate, îți vede că e întuneric afară. Da. Da, dar bine, lumea nu se uită la tine. Ba, cred că mai mult la mine, pe părerea mea. La mine? Da, la Răzvan, că de la Răzvan se așteaptă lumea la chestii, știi? Poate la primele episoade, dar acum... E un build-up și aici, lumea așteaptă că, poate episodul ăsta. Păi da, așa-i ținem. Da. Păi aia zic, lumea se uită să vadă, o făcut Răzvan Ceausă. Căcat, nici episodul ăsta. Trebuie să mă uit și la alta, dracu. La naiba. Hai. Știi ce zic? Să-l oprești tot așa cum l-ai și pornit, știi? Așa, fără să ne anunți.